în acest episod. Astăzi cumpărăm 5 meniuri de la KFC, mergem de 5 ori la rând în același KFC, stăm la coadă, ne întoarcem, stăm la coadă, ne întoarcem și repetăm acest proces de 5 ori, iar toate meniurile pe care le vom cumpăra le vom da oamenilor ai străzii, dar acest lucru va fi afișat în următorul videoclip care va apărea luni cel mai probabil. Nu este un videoclip sponsorizat, toate produsele au fost cumpărate din banii mei. De aceea o să vă arăt și bonurile la final. Da, dați-mi la pachet. Am luat primul meniu, fraților, de la KFC. Mergeți să luăm pe al doilea. Da, încă unul, vă rog. Am luat și al doilea meniu și în caz că nu mă credeți, puteți să vedem de aici. Da, mergeți să luăm și pe al treilea. Two hours later. Vedeți, deja nu mai avem loc. Avem aici un meniu, avem aici al doilea și al treilea pe care vreau să-l vedem aici. Dar nu cred că mai încapă deja toate jale. Hai să vă cum închid eu asta și revin după aptic. Mergem să luăm al patrulea meniu. Al patrulea meniu a fost achiziționat cu succes. Și avem aici ultimul meniu, fraților, în sfârșit. Aici am realizat o filmare cu toate meniurile, dar din păcate am uitat de unul pe care l-am lăsat în ghiozdan, îmi pare rău. Iar aici este poza cu toate bonurile. Vă mulțumesc foarte mult pentru cei care ați rămas până la final. Dați și voi un like și abonați-vă ca să facem 2000 cât mai repede, fraților. Vă mulțumesc încă o dată. Eu am fost Robert.